Au trecut 2 săptămâni de când am mutat răsuștele din maternitate, unde dormeau, dincolo de ușița aceea blă, și au folosit acest spațiu ca spațiu de noapte. Am zis că e timpul să fac curățenie. În mod normal ar trebui o dată pe săptămână, dar acum am avut musafiri și nu am avut timp. Ok, cam așa arată căsuța lor după 2 săptămâni de utilizare. Toată mizeria cade jos sub grătar. Ele o freacă cu picioarele și practic dorm în continuare pe loc curat. După cum vedeți, ce se murdărește cel mai mult e bordura de jos. Din acest motiv întotdeauna fac borduri de culoare închisă și folosesc întotdeauna lemn masiv pentru a nu exista probleme de la prea multă umezeală. Bun, cam așa arată. Vom muta căsuța pentru a face curățenie. Gata, am mutat căsuța și am rămas cu podea în față. Podea care vara este compusă doar din grătare, iarna va avea un setar metalic din tablă și lemn. Bun, luăm grătarele. Așa, vedem ce mizerie a rămas. Punem aici și le spălăm. Aici unde la anul vor crește lalele, zambile, îngrășăm pământul. Ok. Bun. Așa. Bun. Am terminat, am așteptat să se usuce. Practic toată operațiunea nu cred că a durat mai mult de 30 de minute. Mai mult a durat uscarea grătarelor. Căsuța a fost mutată 3-4 metri mai departe de locația precedentă, pe pământ curat și uscat. Urmează să-i pună și acoperișul, care se montează foarte ușor cu ajutorul acestor balamale. Iar la interior ele vor avea și o hrănitoare, în cazul în care sunt unele care se trezesc mai repede decât noi și mai rămân în căsuță până le dăm drumul, și o adăpătoare, la fel, ca să aibă toate condițiile, indiferent că noi dormim mai mult, mai puțin, avem alte treburi dimineața, până le dăm drumul. Deci aici vor locui probabil în următoarele 2 săptămâni, pentru că am observat că e ok, nu se strânge prea multă mizerie în 2 săptămâni. Nu vom face din nou curățenie.